Bună ziua, sunt Irina Segărceanu, iar prin proiectul Startup Antreprenorial am înființat firma OptimWeb. Domeniul de activitate este realizarea softului orientat către client. Pe de o parte, cea mai mare provocare a reprezentat clădirea unei identități solide a brandului nostru. Cea mai mare realizare a firmei până în prezent a fost semnarea unui contract de colaborare cu o altă firmă de web design, ceea ce ne aduce nouă un număr de proiecte pe lună. Fondurile europene au fost de ajutor pentru că au creat un start adevărat în activitatea noastră, punându-ne la dispoziție tot ce este necesar bunei funcționări a societății. Ca planuri de viitor, îmi doresc ca firma OptimWeb să se dezvolte atât pe plan intern, angajații să se dezvolte cât mai bine, iar în plan extern să ducem la capăt ceea ce ne-am propus inițial, și anume să realizăm o firmă de succes de web design. Proiect cofinanțat din Fondul Social European prin Programul Operațional Sectorial Dezvoltarea Resurselor Umane 2007-2013, investește în oameni.